Salut! Sunt șef Florin Mitrescu și astăzi vom găti aici, în platoul Bucătar Fără Scăpare, un nou show marca Lidl România. Rețeta de astăzi este cotlet de porc marinat în muștar cu cartofi la cuptor. Delicios, simplu și cu ingrediente accesibile, elevate doar prin metoda de pregătire. Asta este rețeta pe care ar fi trebuit să o gătească Adi Nartea în episodul 5 Bucătar Fără Scăpare, dar dacă ai văzut deja, știi ce s-a întâmplat. Hai să începem! Așa cum ați văzut în istoria recentă de pe canalul de YouTube Lidl România, în toate rețetele am început să vă recomand ingredientele bio. Cât mai multe, cu atât mai bine. Așa că dacă aveți posibilitatea să alegeți ingredientele bio în rețetele voastre, vă rog să o faceți. Spălăm portocalele bio. Stoarcem sucul de portocală. 2 linguri de muștar, sucul de la 2 portocale și rosmarin. Aceasta este marinata pe care o vom folosi la cotletul de porc. Vă recomand această marinată, este proaspătă, puteți să o folosiți chiar și la pește, puteți să o folosiți la multe preparate cu carne albă, fie că e porc, pui sau pește. Rosmarinul las întreg, pentru că în felul acesta, în momentul în care mănânc, pot să-l dau la o parte, pot să-l evit, am nevoie de el doar în zona asta de aromă, culoare, gust, dar dacă l-aș toca, atunci l-aș mânca și foarte mult rozmarin amărește. Așa că doar câteva frunze să obținem gustul și aroma de care avem nevoie pentru marinată. Punem și puțin ulei de măsline. Acum desfacem cotletul de porc. Tăiem câteva steak-uri. Eu nu sunt adeptul cărnii bătute, o să vă explic cum să aplatizați această carne fără să o bateți, fără să-i stricați fibra, fără să-i stricați textura. Cel mai simplu, pentru această operațiune, deci crestătura în zona de grăsime, după care foarte puțin, doar atinsă carne, în felul acesta, ea când se va găti, se va strânge înapoi. Acum urmează cel mai important pas și anume sarea și piperul. De regulă nu sărez carnea înainte, dar dacă o marinez, vreau să fiu sigur că este sărată. Sare și piper. Pun mai mult piper pe una, pe care pun una peste alta. Și acum amestecăm bine. Muștarul, în momentul în care se va găti, va deveni dulceag. Portocala dulceagă și ea, deci vom avea un gust dulce, acrișor, foarte, foarte puțin picant. Lăsăm carnea puțin să se marineze. În timpul acesta băgăm cartofii la cuptor, înveliți în folie de aluminiu. Prefer să lăsăm cartofii în coajă pentru un gust mult mai interesant. Folie de aluminiu. Și învelim cartofii în folie de aluminiu. Cartofi pe care îi băgăm la cuptor, cuptorul încins, 180 de grade, până se gătesc. Carnea se marinează, cartofii sunt la cuptor, putem să mergem înainte cu rețeta și luăm câteva fire de ceapă, pe care le curățăm și le spălăm. Totdeauna prima foaie jos. Cel mai important, trebuie să spălăm bine aici unde se îmbină frunzele verzi. De regulă, pământul acolo stă și este mai greu de scos. Ok. După care, tocăm mărunt. Ok. Punem ceapa verde în bol. Și brânză de burduf. Piper. Și un fir mic, subțire de ulei de măsline. Și acum incorporăm. Avem totul aproape gata. Cum putem să începem să prăjim bucățile de carne? Încingem bine tigaia grill. Porcul marinat, deci are o culoare senzațională. Și cât de bine arată, lucește. Și începem să prăjim carnea. Dacă aș fi DJ, aș face o melodie numai cu sfârâitul ăsta, pe bune. Așa îți dai seama că tigaia este încinsă și e încinsă corect. Pregătim și tava pentru cuptor.
O lăsăm să se rumenească bine pe partea care e în contact acum cu tigaia. După aceea întoarcem o dată și terminăm bucata de carne de gătit în cuptor. În felul acesta va fi foarte fragedă. În momentul acesta, acum se caramelizează muștarul și zahărul care se află deja în muștar, pentru că orice muștar are nevoie de puțin zahăr și atunci e ce trebuie. Deja se simte dulceața portocalei și muștarului. Ușor acrișor. Se arată senzațional. Verificăm cartofi. Facem o crestătură în cruce, care presăm cartoful ca să-l deschidem. Un cup de unt, acum cât e fierbinte, și rânza de burduf cu ceapă, pe care întoarcem înapoi în cuptor. Pe folia de aluminiu puteți să țineți mâna, de-aia și fac asta cu folia de aluminiu și mă ajută folia de aluminiu, pentru că altfel este posibil să te arzi la mâini. Foarte puțin ulei de măsline ca să rumenească un pic mai bine brânza. Piper proaspăt măcinat. Foarte puțină sare. Înapoi la cuptor se gratineze. Trebuie să păstrați puterea cuptorului pe grill de sus. Acum avem și cotlețelele de porc frumos rumenite. Dacă tot mai avem marinată, zic să o folosim. 10 minute la cuptor și sigur carnea va fi gătită. Suntem gata! Cartofii trebuie să fie gratinați, carnea este gătită sigur. Brânza de burduf se gratinează foarte frumos. Un cartof per porție. Două bucățele de porc, puțină sare proaspătă, piperul proaspăt măcinat, un fir de ulei de măsline fin, câteva frunze de rozmarin și aceasta este rețeta noastră de cotlet de porc marinat în muștar cu cartof la cuptor. Sunt curios dacă o încercați și voi, aștept reacțiile voastre în comentarii. Până atunci, dați un subscribe la canalul de YouTube Lidl România pentru alte rețete și dacă vreți să aflați primii ce se întâmplă în următoarele episoade din Bucătar fără scăpare. Spor la gătit și poftă bună!